ajungi în paradis. În primul rând să mulțumesc tuturor celor ce s-au abonat pe canalul meu. Apreciez foarte mult lucrul ăsta, chiar nu mă așteptam. Deși nu pare mult și chiar nu este mult, am 242 de abonați în momentul ăsta. Primul video cred că este acum 6-7 luni și chiar sunt recunoscător pentru asta, chiar vă mulțumesc pentru asta și sper să facem cât mai mulți. Este 7:35 dimineața și vreau să vorbesc puțin despre naveta la muncă pe motocicletă. Câteva avantaje, dar și câteva dezavantaje, de ce să nu vorbim și despre asta. Și să începem cu niște avantaje. În primul rând, în special când este vreme frumoasă afară, cred că cel mai mare avantaj este faptul că numai gândul că voi merge cu motocicleta la muncă mă face foarte bucuros și îmi dă un sentiment foarte plăcut. Un alt avantaj, în special dacă stați într-un oraș aglomerat, este faptul că puteți să vă strecurați printre mașini ușurel, nu tare, și puteți să ajungeți într-un timp mai scurt fără să stați la cozi interminabile. Din fericire pentru mine, eu nu stau într-un oraș foarte aglomerat. Dacă v-ați mai uitat și la vlogurile anterioare sau dacă sunteți noi pe canal în special, locuiesc în Anglia, de-aia sunt și pe partea greșită a drumului. Și da, eu stau într-un orășel foarte micuț. Nu e chiar foarte micuț, dar e destul de mic încât să nu existe cozi interminabile. Deși și aici câteodată când sunt accidente sau nu știu, lucrări sau ceva de genul, se fac cozi și este mult mai ușor pe motocicletă. Un alt beneficiu este faptul că dacă ai timp după muncă, așa cum o să facem și noi astăzi, poți merge și poți să te relaxezi după o zi de muncă stresantă sau poate nu. Poți merge la o plimbare să te relaxezi. Eu chiar am câteva drumuri drăguțe în jurul locului de muncă și o să vă arăt, o să vă iau cu mine după muncă să ne distrăm puțin pe curbe pe acolo. Acum să vorbim puțin și despre câteva dezavantaje, cel puțin din punctul meu de vedere dezavantaje, poate pentru alții nu sunt dezavantaje. Un prim lucru ar fi timpul de pregătire necesar pentru a pleca cu motocicleta. Dacă în mașină ți-ai pus tricoul și pantalonii pe tine, ți-ai luat ghiozdanul, te-ai urcat și ai plecat, pe motocicletă este puțin mai complicat. Cel puțin pentru mine, eu care mi iau echipament de fiecare dată. O să vă arăt și echipamentul pe care l-am astăzi la mine atunci când voi ajunge la muncă și îl voi da jos. Deci avem timpul de pregătire, pur și simplu, depus echipamentul pe tine, dezlegat motocicleta la modul în care dacă ai prelat antifurt și așa mai departe, mai știu eu ce sisteme de siguranță mai avem. Și bineînțeles pregătirea motocicletei, sau cel puțin din nou vin și spun că asta fac eu, pregătesc motocicleta la modul că încerc să mă uit rapid peste tot și să verific și presiunea în anvelope pentru că este foarte importantă. Un mare alt dezavantaj al navetei pe motocicletă este vremea. Tocmai de aceea, atunci când este vreme rea, eu evit total motocicleta, în special când plouă. Dacă plouă, nu voi merge cu motocicleta pentru că mi se pare că mersul pe ploaie nu este distractiv din niciun punct de vedere. Așa că atunci când plouă, iau mașina 100%. Decât dacă este vreo situație, uite, a fost o situație în care a trebuit să merg la spital, de fapt la doctorul de familie și apoi la spital și trebuie traversat tot orașul. Și chiar dacă a plouat, nu a fost o ploaie. În Anglia plouă destul de mult, dar ploile nu sunt ploi torențiale și pentru vreme îndelungată. Plouă, să zicem, jumătate de oră, o oră, burnițează așa, după aia se mai oprește și așa mai departe. Și atunci am luat motocicleta pentru că a trebuit să străbat tot orașul, cum vă spuneam, și a fost mult mai simplu să fac asta decât în mașină. Un alt dezavantaj, care este de fapt și un avantaj, cum vă spuneam la început, este aglomerația. Da, este un avantaj pentru că te poți trecura printre mașini și poți ajunge mai repede, fără asta în cozi interminabile. Dar asta vine și cu un dezavantaj, și anume faptul că fiind foarte aglomerat și fiind foarte multe mașini,
ești mult mai dispus la riscuri. Bineînțeles, fiind mult mai mulți oameni cu mașini și nu numai, ești mult mai dispus la riscuri și se poate întâmpla orice. De-aia trebuie să fii atent. Și din nou vin și zic că am spus-o și într-un vlog anterior, răbdarea este un lucru foarte important atunci când mergi pe motocicletă. Și luarea deciziilor într-un mod cerebral, atunci când facem depășiri, atunci când ne băgăm printre mașini și atunci când decidem să tragem de accelerație mai mult decât este cazul. Deci fiți atenți cu chestia asta și aveți răbdare de fiecare dată, pentru că 2, 3, 5 minute în plus față de timpul normal, să zicem, nu va schimba absolut nimic și vă veți pune viața în pericol pe degeaba. Așa că fiți răbdători, oricum veți ajunge mai repede cu motocicleta stând într-un oraș mai aglomerat. Așa că nu văd nicio problemă în asta. Acum o să intrăm într-o zonă de 60 de mile pe oră, până acum am avut 30 și 40. Băiatul ăla se uita și la noi și putem să deschidem și noi gazul. Dar uitați, după cum vedeți și vă spuneam și aici, câteodată se fac cozi și bineînțeles trebuie să avem grijă, pentru că cum este camioneta asta aici, poate să iasă și să nu se asigure sau să nu vadă. Sunt camioane, sunt foarte multe lucruri care te pot ajuta pe motocicletă. Așa că fiți atenți foarte mult cu chestia asta. Deși sunt și câteva dezavantaje al mersului pe motocicletă la muncă, nu pot să nu vă spun ce bucurie simt atunci când merg pe motocicletă, indiferent dacă merg la muncă sau nu. Bineînțeles că atunci când faci o plimbare de plăcere este mult mai diferit. Acum știu că mă duc la muncă și nu este la fel, dar oricum îmi place la nebunie, îmi place de mor. Deci nu aș schimba mersul pe motocicletă cu nimic. Mi se pare că este unul dintre cele mai tari lucruri pe care le pot face tu ca om. O să revin cu câteva imagini cu echipamentul pe care l-am. Am cumpărat piesele astea de echipament special pentru a merge la muncă. Iar apoi, atunci când plecăm de la muncă, o să vă iau cu mine, cum vă spuneam și la începutul videoclipului, să mergem să ne distrăm puțin și să prindem niște voie bună. Cum vă spuneam și de pe drum, am vrut să vă arăt echipamentul rapid și hai să trecem repede prin ele. Avem acolo casca Scorpion Exo 1400, avem aici un hanorac de la Alpinestars care are armură full, avem și glugă la el foarte, foarte mișto. Este foarte bun pentru vară, lasă aerul să treacă foarte bine, vă aerisiți foarte bine în el, îl recomand cu foarte multă plăcere și căldură. Avem aici și o cagulă de la Alpinestars pe care la fel o recomand pentru că este extraordinară și în vreme caldă și în vreme rea, acoperă totul la gât și nu aveți nicio problemă. Avem niște mănuși scurte de la RST, să vi le arăt și mai de aproape. Sunt excelente, le am de 3 ani de zile deja și încă sunt într-o stare foarte bună. Avem niște blugi cu armură level 2, cred, de la Bullet. Și avem în ultimul rând aici ghetele de la Alpinestars, ghete scurte, le-am tot așa, le-am de vreo 4 ani de zile pe astea și încă arată destul de bine, sunt foarte comode, le-am avut și în tura din Europa și din nou le recomand. Deci tot ce am aici este echipamentul special pe care îl folosesc pentru navetă. Am revenit, ziua de muncă s-a terminat, este 5:08 ceasul. Și urmează partea cea mai frumoasă a navetei și anume un mic ocol către casă, o mică distracție înainte să mergem înapoi spre casă. Dacă aveți timp vă recomand să faceți asta pentru că este o metodă de relaxare foarte bună, cel puțin pentru mine. Și mergem să dăm o tură mică. Vă las acum cu sunetul doar.
bineînțeles, un alt lucru de ținut minte este faptul că atunci când plecați voi de la muncă, se poate ca și alți oameni să plece de la muncă, așa că din nou drumurile vor fi aglomerate, deci aveți foarte mare grijă la cum conduceți. Nu trebuie să fie neapărat o tură forță, o tură viteză, poate să fie pur și simplu o tură de relaxare, admirând peisajele. Aici suntem undeva la țară, ca și cum, și sunt destul de multe peisaje frumoase, câmpuri, animale, oi, căluți și așa mai departe. Hai să încercăm să depășim și noi pe băiatul ăsta. Nu știu dacă o să reușim, pentru că drumurile sunt foarte înguste și pe lângă faptul că sunt foarte înguste, sunt plantele astea, buruinile astea foarte înalte și nu prea vezi după curbă, așa că este de luat aminte faptul că trebuie să aveți grijă. Asta este cea mai mișto parte a navetei, faptul că poți să te duci după aia să te relaxezi, iar pentru mine, după o zi lungă de muncă, asta este cea mai bună metodă de relaxare și de a scăpa de stres. Indiferent ce s-a întâmplat la muncă, lași totul deoparte, lași totul în urmă și pur și simplu te bucuri de motocicletă, de peisajele astea frumoase. Bine, acum de bine și unde sunteți, dacă sunteți în oraș, nu veți avea parte de peisaje ca astea, dar nu despre asta este vorba, ci despre cum vă face să vă simțiți motocicleta. Deci, asta e cea mai bună parte a navetei. Sper că v-a plăcut vlogul acesta. Nu știu dacă sunt prea multe de învățat, dar vă recomand să mergeți cu motocicleta la muncă, să faceți naveta, în special dacă sunteți într-un oraș aglomerat sau de ce nu chiar și ca mine, că sunteți undeva la țară, mai ales că aveți parte de peisaje de genul ăsta. Ăsta am fost eu, mulțumesc din nou tuturor celor care au dat subscribe. Pentru cei care sunt nou pe canal, nu uitați să dați vă rog un subscribe, un like, un share și un coment cu și dacă ce v-a plăcut la vlogul acesta. Ne revedem la următorul. Salut!